Anxietatea de duminică seara, ce-ți spune acel sentiment și cum să nu-l mai porți în fiecare săptămână. O cunoști. Vine cam pe la 6 seara, uneori mai devreme, uneori mai târziu, dar vine mereu. Nu cu zgomot, nu cu o cauză clară, nu cu o problemă specifică pe care să o poți rezolva. Vine ca o umbră care se așează peste restul zilei, un disconfort difuz care transformă tot ce mai rămâne din duminică, cina, televizorul, baia, pregătitul pentru luni, într-o serie de acte făcute cu o greutate în piept pe care nu ai cerut-o și nu știi cum să o dai jos. Unii o numesc blues de duminică, alții o numesc tristețe fără motiv. Alții nici nu o numesc, o trăiesc pur și simplu săptămână după săptămână, o acceptă ca pe o parte normală a vieții adulte, ca pe prețul plătit pentru existența de luni până vineri pe care o duc. Și poate că este normală în sensul că mulți oameni o simt. Dar normală nu înseamnă inevitabilă și mai ales normală nu înseamnă că nu are nimic să-ți spună. Anxietatea de duminică seara are un mesaj. Și mesajul acesta, dacă îl asculți cu adevărat, este unul dintre cele mai oneste lucruri pe care le vei auzi despre propria ta viață. Ea o simțea de ani de zile, de atât de mulți ani că nu mai știa cum era duminica fără ea. Vinerea era bună, libertatea weekendului, eliberarea de sub structura săptămânii, senzația că totul este posibil. Sâmbăta era plăcută, lucruri de făcut, oameni de văzut, hainele de spălat, o plimbare, un film. Dar duminica, pe la prânz, ceva începea să se schimbe subtil. Și pe la 5-6 seara, când lumina afară căpăta acea calitate specifică de toamnă chiar și în mijlocul verii, strângerea în stomac era deja acolo. Prezentă, familiară, neinvitată. Cea mai simplă explicație și cea pe care și-o dăduse ani de zile era că nu îi plăcea serviciul, că anxietatea era reacția ei la perspectiva întoarcerii la birou luni dimineața. Și parțial aceasta era adevărată. Serviciul ei nu o împlinea, o epuiza, era un loc în care ea apărea în fiecare zi cu o versiune restrânsă a ei înseși, suficient de competentă pentru ce se cerea, dar niciodată suficient de prezentă pentru ce visa ea că ar putea fi. Dar când a stat cu adevărat cu anxietatea, când a încetat să o îndepărteze cu Netflix și cu telefon și cu orice altceva disponibil, și a lăsat-o să fie acolo și a întrebat-o, ce-mi spui de fapt? A descoperit că serviciul era doar suprafața, că dedesubt era ceva mai mare. Anxietatea de duminică seara nu era doar despre luni, era despre viața pe care o trăia. Era semnalul unui suflet care, o dată pe săptămână, în liniștea relativă a duminicii, atunci când distragerile se răreau suficient cât să poată fi auzit, îi spunea, nu asta voiam, nu aici voiam să fiu, nu aceasta era viața pe care mi-o imaginam. Psihologii vorbesc despre anxietatea de duminică seara ca despre un fenomen de anticipare. Creierul tău proiectează săptămâna care urmează și reacționează la ce vede. Dar în spatele anticipării imediate există adesea ceva mai profund. O discrepanță între viața pe care o trăiești și viața pe care o simți că ar trebui să o trăiești. Între ce faci cu timpul tău și ce ți-ar da sens. Între cine ești în ziua de zi și cine ești în visele tale cele mai oneste. Anxietatea aceea nu este o problemă de gestionat. Este o informație de înțeles. A început să o asculte, nu să o analizeze excesiv, nu să construiască din ea un diagnostic sau un plan de acțiune imediat, ci pur și simplu să o asculte. Să stea cu ea câteva minute fără să fugă, fără să o acopere, fără să o explice și să o justifice. Și să întrebe, ce anume din viața mea de acum îmi produce această strângere? Ce anume lipsește? Ce anume este prezent și nu ar trebui să fie? Răspunsurile au venit lent și nelinear, cum vin întotdeauna răspunsurile reale. Nu toate deodată, nu cu claritate perfectă, ci în bucăți. O realizare, apoi o pauză, apoi alta, care se legau treptat într-o imagine mai clară. Viața ei era corectă.
Nu era o viață rea, nu era o viață de care să se rușineze, dar era o viață construită mai mult din ce se așteptase de la ea decât din ce voia ea. Cariera o alesese pentru că părea rezonabilă, nu pentru că o aprindea. Relațiile le navigase cu grijă să nu deranjeze, nu cu curajul de a cere ce îi trebuia. Duminicile le petrecuse pregătindu-se pentru săptămâna care urma, nu trăind ziua care era. Și anxietatea de duminică seara fusese, în tot acest timp, vocea ei cea mai onestă. Singura care nu fusese politicoasă, singura care nu ținuse cont de așteptările celorlalți, singura care spusese în fiecare săptămână, cu consecvența obositoare a unui adevăr ignorat: ceva nu este în regulă. Nu a schimbat totul dintr-o dată, nu a demisionat a doua zi, nu a restructurat dramatic fiecare aspect al vieții în urma câtorva duminici de introspecție. Schimbările reale nu funcționează așa, dar a început să facă ceva ce nu mai făcuse, să trateze duminica altfel, nu ca pe o anticameră a lui luni, ci ca pe o zi în sine, cu dreptul ei de a fi trăită prezent, nu sacrificată în așteptarea a ce urmează. A introdus în duminicile ei ceva mic, dar al ei, o oră în care nu era disponibilă pentru nimeni și în care făcea ceva care o hrănea, nu ceva care o pregătea. Uneori citea ceva ce îi plăcea cu adevărat. Uneori ieșea singură la o plimbare fără destinație. Uneori nu făcea nimic productiv și lăsa vinovăția acestui fapt să fie acolo fără să o urmeze. Și ceva în anxietatea de duminică seara s-a mai domolit. Nu a dispărut complet, pentru că unele dintre lucrurile pe care le semnala nu se schimbaseră încă, dar și-a schimbat natura. Din urlet a devenit șoaptă, din panică a devenit un semnal cu care putea sta fără să se prăbușească. Și în relația ei cu semnalul acesta a descoperit o claritate despre ce vrea și ce nu vrea, pe care nu o avusese înainte. Anxietatea de duminică seara este pentru mulți oameni cea mai apropiată lor de onestitatea cu sine pe care o au în toată săptămâna. Restul timpului sunt ocupați, distrași, în roluri, în funcții, în lista de lucruri de făcut. Duminica seara, când structura se destramă și distracțiile se răresc, rămân față în față cu ei înșiși. Și ceea ce simt în acea întâlnire este un indicator prețios, nu ceva de eliminat, ci ceva de ascultat. Morala acestei povești este că anxietatea de duminică seara nu este un defect al sistemului tău nervos și nu este ceva ce trebuie tratat cu divertisment suficient sau cu planificare mai bună a săptămânii. Este o conversație pe care sufletul tău încearcă să o aibă cu tine în singurul moment al săptămânii în care ești suficient de liniștit ca să o auzi. Și conversația aceea merită să fie ascultată. Nu pentru că răspunsurile sunt simple sau pentru că schimbările sunt ușoare, ci pentru că a trăi o viață în care ignori în fiecare duminică ce simți cu adevărat costă mai mult decât orice schimbare pe care ai putea să o faci dacă ai asculta.